Am obținut 194 de voturi față de 183 de semnatari, în condițiile în care parlamentarii aparținând PSD, UNPR, PC, PLR nu au fost lăsați să voteze. Da, dar există senzația, domnule Orban, că PNL, cel puțin, în Parlament, și vă întreb acum ca lider al grupului PNL, nu poate convinge o parte importantă din parlamentari că PNL ar putea fi o soluție la actuala guvernare. Ce s-a întâmplat? Ați avut negocieri? Am convins și vom convinge în continuare. Încă nu este, să spun, fructul copt, dar să știți că există o nemulțumire din ce în ce mai mare în rândul majorității parlamentare față de Victor Ponta și față de guvernul pe care îl conduce. Ea se va manifesta, chiar dacă nu s-a manifestat la această moțiune de cenzură, cu siguranță se va manifesta. Da. Ce ar trebui să se mai întâmple? Pentru că în decembrie anul trecut PNL împreună cu președintele Klaus Iohannis l-au învins pe Victor Ponta. A fost o victorie într-adevăr zdrobitoare la 10% diferență. S-a întâmplat și episodul punerii sub acuzare a premierului României de către procurorii DNA. Practic, Victor Ponta în ultimele 6 luni a fost lovit așa politic și din partea instituțiilor judiciare ale statului foarte puternic. Este un premier care este șubred. Era practic o victimă, spun eu, ușor de îndepărtat. Să știți că începerea urmăririi penale și solicitarea începerii urmăririi penale pentru conflict de interese, pentru infracțiune de conflict de interese, în mod paradoxal, în loc să maximizeze șansele moțiunii de cenzură, a diminuat șansele moțiunii de cenzură. Tocmai pentru că sunt foarte mulți parlamentari în coaliția majoritară care au probleme cu justiția și care, în mod evident, au făcut zid în jurul lui Victor Ponta, dându-se seama că dacă Victor Ponta pică, vor pica și ei. Dar sunt parlamentari cu probleme și în grupul PNL. Parlamentarii cu probleme din grupul PNL, domnul Mănăstire, ca să spun așa, grupul PNL a votat de fiecare dată când au fost probleme și am avut 3 cazuri care sunt cunoscute, Mircea Roșca, Tudor Nicolescu și Cătălin Teodorescu, în care solicitările justiției au fost aprobate. Și au fost aprobate în condițiile în care grupul parlamentar a votat în integralitate la vedere pentru susținerea solicitărilor formulate de justiție. Iar acești 3 parlamentari mai sunt membri ai PNL? Mai sunt, în mod evident, până în momentul în care o instanță se va pronunța asupra faptelor pentru care sunt cercetați. Ei sunt în diferite situații, dar împotriva niciunuia nu există încă o condamnare dictată de o instanță. Bun. De ce nu ați reușit să-l dați jos pe Victor Ponta vineri în acest demers al moțiunii de cenzură? Pentru că nu am reușit să strângem numărul de voturi necesar din mai multe motive. Pentru a strânge numărul de voturi necesar, și aici trebuie să fim foarte clari, Partidul Național Liberal are 60 de senatori, atât nu 62 cât era un grup, și 112 deputați, ceea ce înseamnă 172 de parlamentari din 555. În mod evident, avem nevoie de atragerea de noi parlamentari sau de înțelegeri politice pe care să le facem cu alte grupuri parlamentare. Cu UDMR, cu Grupul Democrat Popular, cu PSRO, cu care deja am stabilit un protocol de colaborare. Pot să vă spun că la ora actuală, cu neafiliații și cu cei care tind să sprijine pozițiile Partidului Național Liberal, suntem aproximativ 200, în condițiile în care vom stabili o înțelegere politică cu cei de la UDMR, care au 25 de parlamentari. Deja ai o altă abordare a unei viitoare moțiuni de cenzură. De ce nu reușiți să vă înțelegeți cu cei de la UDMR? Nu a existat o discuție foarte serioasă privitoare la pregătirea acestei moțiuni de cenzură. Adică? Noi am hotărât tema moțiunii de cenzură, care era o temă fundamentală pentru noi, și anume dreptul de vot și încălcarea de către Guvernul Ponta a dreptului de vot. Am hotărât-o
oarecum ținând cont de agenda Partidului Național Liberal, fără niște consultări foarte serioase pe care le-am avut cu UDMR. Și cei de la UDMR au îmbrățișat această temă a votului în diaspora, pentru că este o temă care lor nu le convine. După cum ați mult. văzut, au anunțat că nu votează împotriva moțiunii și că vor vota fiecare parlamentar așa cum dorește, ceea ce a însemnat că am avut maxim 5 voturi din partea parlamentarilor UDMR. Sunteți pregătiți să facem un test de sinceritate, ca să zic așa, sau de transparență? Cu siguranță. Aș mai spune un singur lucru înainte de testul de sinceritate. Noi nu avem la dispoziție ca și mijloace de convingere decât argumentele care le avem, oferta pe care le facem parlamentarilor și nu suntem dispuși să promitem nimic ilegal, nimic care să poată să genereze niște obligații pentru noi care să ne pună în situația de a nu putea respecta legea. Ăsta este testul de sinceritate. În ce constă, de fapt, o negociere de asta în Parlament? Vine deputatul de la PSD sau de la UNPR, de la majoritatea parlamentară și cum are loc această discuție de convingere? În mod evident are loc o discuție de convingere. În primul rând, dacă omul este dispus să voteze. În al doilea rând, dacă are condiții pentru a putea vota. Și în ce constau aceste condiții, de obicei, de regulă? Variază. Unii au condiții minimale, de exemplu să-și mențină poziția în comisia în care sunt, alții au pretenții maximaliste, care nu pot fi satisfăcute. Adică, de exemplu? Să-și înnoiască mandatul, de exemplu, să fie candidat eligibil. Da, să-i se garanteze că o să mai prindă un mandat de parlamentar. Să-i se garanteze că mai prinde un mandat de parlamentar. Alții pot să aibă alte tipuri de... Adică? Să aibă niște interese într-o anumită zonă în care, să zic, există influență din partea Partidului Național Liberal. Evident, lucrurile astea niciodată n-am putut și nu vrem să negociem așa ceva. influență PNL-ul? Pentru că PNL-ul este un partid la administrații locale. La administrații locale. La administrații locale. Au existat și astfel de tentative, cum să spun, de pronunțarea unor condiții de genul ăsta. În mod evident, niciodată nu am discutat astfel de lucruri. Singurul lucru pe care îl discutăm este negocierea politică. Hai să spun, la anumiți parlamentari, nu neapărat din PSD sau din majoritate, la anumiți parlamentari se poate discuta și lucrul ăsta, adică în anumite condiții o posibilitate de a candida pe un loc considerat eligibil. Am înțeles. Și asta e maximum posibil. Maximul posibil pe care îl oferă PNL-ul în momentul de față, spuneți dumneavoastră, este că cei care vor veni la PNL, de la caz la caz, vi s-ar putea oferi, da, din 2016, un loc eligibil pe listele PNL. Da. Și e suficient? Ca să fiți v-am spus, este lucru legal, singurul lucru legal și politic pe care putem să-l promitem și să-l... Da, dar în politică, de-a lungul timpului, s-au făcut multe tipuri de înțelegeri. Domnul Mănăstire, foarte mulți parlamentari sprijină actualul guvern din niște interese care sunt diferite de interesele, să spun, cetățenilor care i-au trimis în Parlament. Fie au interese de natură familială, au persoane angajate în diferite funcții de conducere, membri ai familiei care sunt angajați și care și-au obținut poziția ca urmare a sprijinirii guvernului, fie există afaceri care sunt susținute prin negociere între parlamentari și diferite zone ale puterii și, în ultimul rând, mai ales la ceea ce este UNPR, dar nu numai, există o înțelegere și de apărare împotriva justiției. Nu mi se pare ciudat, de exemplu, că în ultima vreme în UNPR s-au dus foarte mulți oameni care au probleme cu justiția? Așa este. Vă dau așa, numai un nume, Valerian Vreme, Marin Anton și alții. Sunt mulți alții. Deci dumneavoastră vreți să spuneți că în zona UNPR-ului așa s-a creat legenda politică? În zona UNPR-PSD. În zona UNPR-PSD. Pe de altă parte, legenda care este că te vei scăpa de pușcărie dacă te duci Da, există această legendă, domnul Mănăstire. Există. Și pare a fi reală? Sau e o poveste așa de culisele Parlamentului? În cazul Riții și în cazul
deputatului de Dolj, mi se pare, care a fost la Universitatea Craiova, s-a dovedit că e o iluzie, că e o legendă. Numai că această legendă există și sunt destui care se duc înspre UNPR și înspre majoritate în speranța că o să scape de problemele care le au cu justiția. De altfel, uitați-vă, comportamentul majorității este un comportament de obstrucționare a justiției și de blocare în Parlament a solicitărilor formulate, de începerea urmăririi penale, iar cazurile, ultimele două cazuri, Șova și Victor Ponta, sunt relevante. Bun, dumneavoastră spuneți la începutul acestei emisiuni că majoritatea PSD care controlează guvernarea, practic în acest moment, se bazează pe tot felul de legături, de relații, ați spus, de familii angajate în zone importante, de afaceri. Mie mi-este cel puțin clar din ce mi-a spus acum că o posibilă altă moțiune de cenzură... Dumneavoastră care faceți dosarul de politician, chiar știți. În condițiile astea, o altă moțiune de cenzură anunțată în septembrie nu are nici ea șanse să treacă. Acești parlamentari nu constituie majoritate. Chiar și în cadrul coaliției majoritare sunt dominanți totuși parlamentarii care nu susțin majoritatea din acest tip de interese, care sunt nelegitime, unele chiar ilegale. Am înțeles. Poate o să se sature și ei la un moment dat, poate o să se sature și ei să sprijine un astfel de guvern și să se compromită practic, chiar să cadă în postura de oarecare complicitate cu astfel de legături care nu sunt normale și nu sunt nici legale. Că tot discutăm despre justiție, astăzi vicepremierul Gabriel Oprea a făcut o declarație tranșantă, a spus că dacă cei de la PSD sau alte grupuri din Parlament vor forța modificarea codului penal și codului de procedură penală, atunci UNPR și Gabriel Oprea își vor retrage sprijinul către guvernul Ponta. Haideți să vedem declarația lui Gabriel Oprea, care intră în contradicție cu ce ați spus dumneavoastră, domnule Orban, cum că cei de la UNPR s-ar opune actului de justiție. Haideți să lămurim această neînțelegere, să zic. Dacă cumva actuala coaliție ar încerca să dărâme ceva din statul român, ne-a pierdut de parteneri și am spus-o inclusiv lui Victor Ponta și vorbesc foarte serios. Există în Parlament deja propuneri consistente pentru modificarea actualelor coduri de penal și de procedură penală. Vedeți asta ca pe o amenințare la adresa țării, așa cum ați definit-o? Chiar am menționat mai devreme, că m-ați întrebat dumneavoastră, deci și v-am spus că nu sunt de acord cu astfel de modificări. Oricum, vreau să vă spun că orice lege, orice cod, inclusiv acest cod penal, normal că trebuie discutat, trebuie comentat, trebuie să existe o dezbatere publică cu toți actorii. Gabriel Oprea spune că nu va susține niciun grup care vrea să-și rezolve propriile interese. Nu votăm așa ceva. Și în momentul acela e o problemă în coaliție. UNPR are o problemă cu actuala coaliție. Nu cred că se va ajunge la așa ceva, de exemplu. Cât privește dosarul lui Victor Ponta de la DNA, Oprea spune că dacă se afla el în acea situație, decizia era una foarte clară. Eu știu ce aș face în cazul meu, de exemplu. Eu, de exemplu, aș da demisia, dacă mă întrebați pe mine, da? Într-o astfel de situație. Trebuie să fim corecți, onești. Normal că este o problemă cât casa, nu? Pe de altă parte, repet, pentru 100 ore și eu, de câte ori va fi chemat la parchet, și a și demonstrat acest lucru, Victor Ponta se va prezenta la parchet, în justiție, încă o dată, cu toate păcatele și calitățile lui Victor Ponta. Are un guvern bun. Nu este un moment ușor. Nu este un moment ușor și pentru imaginea României. Ca primul ministru, da, într-un stat membru al Uniunii Europene, membru NATO, este chemat la parchet.